Mâine plec acasă orice-ar fi, că mi-ajung prin lumea tățea, alergând în fiecare zi după niște amărâți de bani. Mâine plec acasă în zor de zi, n-am de gând aici să-mi bătrânesc, prețul pentru bani oricare ar fi, cu zilele mele nu-l plătesc. În viață trebuie să știi că banii sunt niște hârtii, doar niște hârtii. Și dacă ea e bine așa și dacă nu, nu-i vina ta, nu e vina ta. În viață trebuie să știi că banii sunt niște hârtii, doar niște hârtii. Și dacă ea e bine așa și dacă nu, nu-i vina ta, nu e vina ta.